M-am pus pe genunchi cu soția mea și m-am înfiorat o prorocie pe care am avut-o de la Domnul și mi-a zis așa Duhul Sfânt: Toni, revenirea mea nu va fi cum predicați voi. Asta m-a înfiorat. Nimeni nu poate să-și imagineze cum va fi și ce va fi când voi veni eu. Că eu am spus un lucru: voi veni ca un hoț. Și ce? Asta m-a pus mult pe gânduri. Predicăm despre revenire. Predicăm despre răpire, că va fi la început, la jumate sau la sfârșit. Predicăm că nu știu ce o să se întâmple. Domnul mi-a zis așa: fiți gata, că nimeni nu știe cum va fi când voi veni eu și când va fi ceasul. Și mi-a spus Duhul Sfânt așa: când voi veni eu, nu va fi cum vă imaginați. Și mi-a spus Domnul așa: nimeni dintre toți cei ce predică revenirea mea și vremurile revenirii mele nu știe care sunt și cum vor fi acestea. M-a descurajat total. M-a descurajat total. Pentru că noi avem impresia că putem ghici momentele. Ne imaginăm că va veni X, Y, Z, X, Y, Z și atunci și după aia și atunci și după aia. Dar Domnul mi-a zis așa: lucrurile se vor întâmpla așa cum doar eu și eu știu. Și voi veni curând, zice Domnul. Poate nu mai ai timp de nimic. Poate nu mai ai timp de nimic. Poate nu mai ai timp de nimic. Iată, multe se vor întâmpla pe pământul acesta și țară după țară va da faliment. Și vor ajunge locuitorii pământului de la foame și sete să se bată unul cu celălalt pentru o coajă de pâine și se vor omorî unul pe celălalt pentru un pahar cu apă și mulți vor fi buzunăriți și tâlhăriți și nici poliția nu va mai interveni între hoți și vei ajunge să te aperi singur. Nu vor mai fi bani de salarii și de pensii și când va fi chemată poliția să intervină pentru crime, violuri, furturi, spargeri, vor veni la fața locului, dar nu vor mai interveni și vor interveni și îi vor apăra doar pe cei care îi vor plăti, pe oamenii care vor avea bani și situație financiară bună. Vor fi pline străzile de armată și militarii vor ajunge să comită violuri și să mănânce și să caute în containerele de gunoi. Și mulți se vor înrola în armată, doar ca să aibă ce să mănânce. Vremuri grele și urâte vor veni poporașul meu, dar nu vă temeți și încredeți-vă în mine. Și mai am un mesaj să-l dau, care mi l-a vorbit Duhul Sfânt și mi-a spus așa: când vei auzi țipete și răcnete, să nu ieși afară, fiindcă va fi vremea când se va închide și oamenii nu vor putea ieși din casă, dar vor muri în casă și vor răcni și vor striga prin toate părțile să vină alții să-i ajute. Duhul Domnului mi-a dat pe inimă și mi-a spus să nu ies din casă. Tu care mă auzi, când se va întâmpla asta, te rog frumos să iei seama, când ai să auzi pe vecinul de lângă tine că strigă, să nu ieși din casă, fiindcă Duhul Sfânt mi-a spus că copiii Domnului vor cânta și vor lăuda pe Domnul. Vor avea mâncare și provizii, fiindcă Dumnezeu de 2 ani în urmă m-a științat să mă aprovizionez cu alimente, inclusiv cu biscuiți, fiindcă vine o foamete griză mondială, foamete și groaza care e acum. De 2 ani în urmă m-a științat. Nu s-a terminat COVID-ul și eu am știut deja. Dumnezeu să te binecuvinteze. Și cine nu ascultă lucrarea mea și mărturisirea pe care o faci, să se întoarcă în cetatea lor, până voi veni în cetatea lor, să le găsesc pregătite. O să fie vai și amar de ei. De 3 ori am mărturisit Dumnezeu despre ei. Vor muri, vor suferi, vor sta cu morții lângă ei și nu vor putea să treacă să vină în țara lor. Mi-a arătat direct în cetate Toflia oamenii omorâți, oamenii fără picioare, fără mâini, carnagiul fraților și surorilor, sânge peste tot, oamenii morți, copii morți de la război și de la suferința care este pe pământ și care va veni. Între timp mi-a arătat un bărbat care a găsit o sticlă de apă, pentru că a zis nu o să mai fie mâncare, nu o să mai fie apă, nu o să mai fie pâine, absolut nimic.
Omul acela a găsit o sticlă de apă și o bucată de pâine. Pâinea aceea era plină de noroi, de sânge și a luat-o să o mănânce. Când a văzut celălalt de lângă el, a venit cu un metal și l-a omorât și a furat el mâncarea și băutura ca să mănâncă și să bea el. Pe când a zis Domnul Iisus Hristos așa: vezi, după ce căstufără sunt omorâți și se omoară între ei, ajung și în felul acesta de să omoară pentru mâncare și pentru băutură, pentru că nu o să mai fie. Când mi-a zis așa, am zis: Doamne, și vai de aceia care nu ascultă, se pleacă din cetățile îndepărtate să se întoarcă în România. Dar Dumnezeu mi-a arătat într-un colț, chiar spre pădure, chiar foarte puțini oameni care Dumnezeu le-au răpit. Foarte puțin, foarte puțin. Și atunci Dumnezeu mi-a spus, zice: vezi, ți fii foarte atent și ascultă ce spun. Tu vei veni aici. Dar ce spune la frați și la surori, ca să fii foarte atent și să țină minte. Și după venirea ta aici, timpul când Hristos se va întoarce să-și ia mireața, poporul mântuirea și cumpărații, cei ce ar asculta de El, este foarte, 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 foarte scurt. Când am auzit asta așa dintr-o dată, zic: Doamne, nu te supăra pe mine. Lucrul ăsta l-am auzit de când m-am pocăit și am început să cunosc Scriptura. Toți frații au zis: venirea Domnului e aproape, venirea Domnului e aproape. Și acum, în secolul 21, să mă duc să le spun la frați: uite că după plecarea mea asta să se întâmple, își vor bate joc de mine și vor zice: cum ai avut halucinații, tot așa e și acum. Și da, atât o să mă aleg cu bârfă, sau nu știu cum să zic mai bine. Și atunci vocea aia care vorbea așa frumos și dulce, dintr-o dată s-a făcut. Că acum vorbi un general de armată așa de puternică, încât m-am îngrozit și când vorbea, și simțeam că îmi taie corpul ca niște săbii, care îmi taie corpul și aveam niște dureri așa de puternice. Dar nu se întâmpla nimic în corp, decât le simțeam că trec săbile și eu tot așa. Deci, te-am întrebat dacă ei vor crede sau nu? Și foarte aspru mi-a vorbit aia și tot tremuram. Și zic: Doamne, iartă-mă că iar am vrut ca orgoliul meu, nu cumva cineva să zică ceva de mine. Zic: te rog, iartă-mă că am vorbit numai cum nu trebuie. Și atunci Domnul mi-a spus, zice: tu fii atent, spune-le ce ți-am spus, că dacă cineva va lua seama sau nu, e treaba lor, asta va fi o judecată între ei și mine, nu între ei și tine. Tu spune-le ce ți-am spus. Și atunci vorbile alea și cum era așa de aspru, am spus: Doamne, am să spun exact ce mi-ai spus, nu mă interesează cine de ce va zice, ce va gândi, eu spun ce mi-ai spus și așa va fi. Și atunci după aia mi-a arătat, zice: uite-te aici. M-am uitat și vedeam o ușă deschisă, așa cam la 20-25 de grade era ușa deschisă. Și pe ea, pe planța de la ușă, am văzut o mână așa numai de la cot în jos. Și zice: Cătăline, vezi, totul este gata. Domnul Iisus a terminat lucrarea. Ai văzut ce atmosferă ce este? Deci ceea ce încă n-ai văzut nimic, că la mine poate a durat o secundă când am văzut atmosfera aia. Și Domnul Iisus și-a terminat lucrarea complet, decât de atât așteaptă ca Dumnezeu Tatăl să-i spună: du-te și strângeți poporul, cei pentru care tu ai suferit. Și zice: spune-le asta. Și atunci m-am liniștit. Se aude o strigare, trâmbița răsună tare, ieșiți în întâmpinare, iată că Iisus apare. Ieșiți în întâmpinare, iată că Iisus apare. O popor de pe pământ, sigilat cu Duhul Sfânt, care mai chema plângând, vino, Doamne, mai curând. Care mai chema plângând, vino, Doamne, mai curând. Voi care ați vegheat într-una
și-ați purtat pe umeri crucea, prin prigoane și prin foc, că m-ați așteptat cu dor. Prin prigoane și prin foc, care m-ați așteptat cu dor. Tot ce vechi acum s-a dus, suferința a apus, totul nou și minunat, căci Iisus e împărat. Totul nou și minunat, căci Iisus e împărat. Și-a răpit biserica și va începe nunta. Cântați toți de bucurie, s-a sfârșit tot ce urgie. Cântați toți de bucurie, s-a sfârșit orice urgie. Mireasa de pe pământ e răpită în cerul sfânt. Muntele Sionului va fi casa Domnului. Muntele Sionului este casa Domnului. Că Satan este legat, căci Iisus e împărat. Și mireasa lui iubită sus la cer a fost răpită. Și mireasa lui iubită sus la cer este răpită. Strigați toți de bucurie, s-a sfârșit orice urgie. Iisus este împărat, Domnul domnii e de har. Iisus este împărat, Domnul domnii e de har. Dați-i cinste, dați-i slavă, și-a luat a lui mireasă. Strigați toți de bucurie în a lui împărăție. Strigați toți de bucurie în a lui împărăție. Îmbrăcați în sărbătoare, lăudați-l fiecare, că și-a răpit biserica și a început nunta, bucurie fără apus, că Domn și Rege Iisus, mireasa lui iubită sus la cer, este răpită, slavă Domnului.